Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip. S-a adăugat update pe Brookhaven vineri, dar eu n-am putut să filmez ieri, deci am filmat astăzi de dimineața, video o să apară până pe amiaz. S-a adăugat bărci de pirați, animăluțe și veterinar spital de pisici. Hai să le vedem. Da. Nu m-a întrebat ce am făcut, că nici eu nu știu. Așa, mult mai bine. Deci suntem aici cu scumpul, burtosul și frumosul portocală cu care suntem mereu. Deci hai să mergem spre... Hai mai întâi să vedem bărcile de pirați. Era înainte să cad cu scaunul. Mă apropii de birou. Ok, ne venim aici, la Big House. Pentru cine nu știe... Băi, le place să acolo. Pentru cine nu știe, pe 3 iulie Five Glide mai anunț încă o dată, deci intrați, pot să vedem toate Big House-urile, o să puteți vedea toate aceste bărci, toate casele premium și plus că o să vedeți, o să vă arăt ce este pe server privat. Deci prima dată putem să vedem această barcă, în care nici nu știu să urc. Hai bă, urcă-te odată, zău. Da, mamă, ce întuneric e aici. Dacă mă întrebați de ce nu intru pe server, da. Știi ce? Aici nu urmează, dar nu pot să urc. Nu. Deci, dacă sunteți ca mine, uite așa trebuie să urcați. Am așa ceva acolo, dar ăla era o surpriză pentru mai târziu. Nu, telefonuri. Dacă sunteți ca mine, uite așa trebuie să urcați. Nu așa, nu așa, nu așa, nu așa. Deci eu cu scările astea mereu o problemă. Nu pot să le pun unde vreau. Sau ele au o problemă cu mine. Haide, pune... Bă... Gata. V-am zis, după 100 și 1000 de ani mi se pune și în scara. N-a, că nici acum nu ca lumea. Deci avem barca de pirați, putem face roleplay cu pirați. Și văd că a venit fata asta să-și iau. Asta pare că. Păi lăsăm în pace. Deci, să inspectăm. Avem de aici de unde conducem. Pirații să te jefuiască. Glumesc. Dă-te, bă, că nu pot să trec. Da, deci cam așa arată, merge greu sau nu știu eu să o conduc, dar e mai bine. Deci că nu știu eu să o conduc, că la ce bine conduc eu. Dacă mai știu să conduc mai bine, o să o fac cu demonstrație intenție. Deci trage funde. Ma. Ce fain. Mi-aduce aminte de pirații din Caraibe. Și aici stă capitanul frumos, zice, păi eu nu conduc că ăștia la alții. Ce? Stai, nu zice ceva. Ce zice? Nu, ce? Asta nu-i român și nu cindoză. Ok, și aici văd că avem cutii și aici știți chestia aia unde stăteau sirele de obicei, nu sirele, statuile alea. Și dacă aveți nevoie de una, pot să stau eu aici cu portocală, că suntem mai... Nu știu că sirena. Eu sunt mai frumoasă, mai frumos, suntem aici scurt. Bă! Și la barcă! Acum, vreau să aveți video singur. Deci cam așa e barca. Apoi asta e barca celelalte fete. Și cam frumos în iau. Dacă am și știu urca că noi suntem... eu sunt Pipi și am o problemă cu aceste bărci. Cred că pe telefon urca mai ușor. Nu, să mă ajute cineva. Iată știu ce să fac.
Ce să mă gliciuiesc în barcă? Deci da, barca e super tare pentru început, voi avea nevoie să... Deci eu ca să sar și mă sar de 2 ori. Efectiv, uitați-vă cum. Poate asta se chinuie să-mi arate. Am înțeles. Deci facem... Nu mai pot. Nu mai suport chestia asta. Sar. Asta te dau cu primul. Da. Știi ce? Pun scara și gata, că eu nu mai rezist. Bă! Ia uite barca de... Stai că vreau și eu pe barcă. Stai tu nu pleca. Dar și barca are... Păi barcă de puță și asta. Ne plimbă, ne face plimbare gratis. Cred că asta e... E barcă. Dar ea nu are problemă. Ok, deci mă așteaptă. Totuși hai să vedem un big house. Da, dar știu că update. Vom vedea și update-ul, dar... da. Hai să vedem big house, că ne-am făcut și partea asta. Și n-am. Deci, big house-ul îl știm. Eu știu că nu. Aici jos e garajul. Frumos. Acum, asta e... Eu știu unde e serviciu. Dar noi suntem de treabă și noi jefuim. Noi jefuim. Chiar îi pun niște bani aici. Scuze, îi pun așa, cu aur. Ca să vadă că și noi suntem bogați. Ok, trecem... o să dau de fiecare pentru a ajunge mai repede. Mamă, ce m-am speriat de sunetul ăsta. Și trebuie să fac sunetul ăsta mai încet. Sunet. Să nu știu de ce am decât ai. Sta. Ah. Așa să mai fac pe spărare. La limbi cred că am pus engleză originală. Da. Engleză originală, spaniolă, germană. Deci sunt aproape toate limbile în afară de română. Gen, ce-a fost aia? Că n-am înțeles. În fine, gen, s-a cam aglomerat aici, se pare că niște burger, hai să ciocim burger. Burger, hai că ăsta e burger, ăsta e. Ăsta e de la de mănânci, că ne muștim 2 felii de pâine. De la hot dog. Nu am mâncat. Bun, deci ne luăm o mașină să ajungem mai repede iar să ne luăm. Că totuși... Bă, nu strica mașina că vin după tine. Nu s-a văzut chestia bine. Bun, deci venim așa. Deci eu știu să conduc. Ce ziceți de mine că nu știu? Acum nu și trebuie să parcă mașina aici. Da. Cu frânele am probleme la mașină, trebuie să schimb mașina. Gata, ăsta e tot mai încoace. Ia să vedem. Să și parchez. Păi pot să-mi iau carnetul deja, glumesc. 11 ani. Adică pot să și avem porcăria asta care era de mult. Cu mâncare pentru 6 de oameni. Dar văd că nu-i nimeni aici, deci
Animal Studio și avem, stați că vreau să fac o ședință. Ta-da! E super, super cool acest arbitru, îmi place foarte mult. E un pășulițe mică. Oh, cred că e drăguță, acum zic eu. Să o punem jos. Rotație. Avem aici, opa, un cățelul, o pisicuță. E pisicuță, că mama îți are coada atâta. Am acasă, de aia știu. Dacă o facem așa, își mișcă ochii de uitați. Și așa doarme. Fie scumpățele sunt acolo. Și aici cred că cineva a adoptat o pisicuță. Îți era portocală. Nu era portocală, era uite ăsta mică de aici. Și aici îl avem pe alt mic gigantic, e mai mare mâța decât mine. Și aici stau în față mult să fac aici, să scrie formularul, că pisica, să le bagi în calculator, să fac așa, să scopesc computer. Și aici este un afiș cu pisici. Apoi, trebuie să luăm pușca asta mini, care, da, deci mie îmi place super, super mult, cu pus mult adult pe pisici. Și apoi să vedem că mai sunt pisici, foarte multe, aoleu. Aici cred că sunt unele mai micuțe. Poate nu e pe și dar cred că sunt restul, da. Toate companie Adopt Law. Mi place. Și mai avem veterinarul. Și tada! De ce nu e nimic? Aveam o programare primit. Aici stă doamna și pune, scriu, așa, sunt și așa mai departe. Aici au cutii cu medicamente, dulapurile și aici stau clienții și așteaptă. Așa stau eu când mi-e frică că poate trebuie să fie operat în centru portocală de un portocala mea este să nu-i tos. Și așa stă clientul care e fericit. Aici le facem baie. Ne să pun frumos. Și aici n-aș prea avea voi să intri, dar intrăm. Aici avem masa de operație sau, deci aici și operații de și controlate în genul de controlate și aici avem multe porcării. Și aici avem pentru cușici. Și avem și apoi aici avem puștile cu pisicile care aici a făcut ceva portocală, nu te apropia să nu ieși tu, vedem că sunt doar două de fericire. Și apoi mai avem asta de era dintotdeauna aici. Și acum vreau să vă mai arăt o parte din ce nu v-am arătat au fost aceste pisici. Dați pe ele și vă apar 101 de pisici. Hai să le vedem pe toate, le luăm pe toate. N-am loc în inventar. Și inventarul meu e de 10. Bun. Deci începem. Deci avem această pisicuță neagră. Super, super drăguță. Adică, e drăguță, așa, un pic, chiar un pic. O pisicuță de-a mea, mai că mi-a avea pe inube. Scripește. Această pisicuță gri care seamănă cu codiță. Și această pisicuță. Aia era maroasă. Această pisicuță gri care seamănă un pic cu o pisicuță de apuția mele. Asta care e un pic mai mare. Și o avem pe asta albă. Ai, ce mică! Deci efectiv într-o mână. Asta să alea micuțe. Bun.
Și mai avem astea la arată cam așa. Asta e pisica mai mare decât mine. Zicem că merg cu portocală. Zicem că merg cu portocală de la Rente. Și vine așa frumos. Deci cam acesta a fost episodul. Nu uitați să dați un like, subscribe, un like, nu pentru mine și pentru portocală să fiu fericit. Dar și pentru mine, pentru că eu zic că merg și eu câteva like-uri. Că nu filmez degeaba. Păi cam acesta a fost episodul și noi ne revedem la episodul care va apărea astăzi în familia Pisicuților cu Bani. Pa!